să fie o Lui. Dacă ești prezent aici, ești cu un scop, să fie a Domnului. Iisus e aici. Dacă ar veni cineva cu un pachet mare, să ți-l întindă, vei că nu l-ai lăsat să plece cu mâna întinsă, ai luat pachetul. Ei, Domnul cu mâna întinsă în seara asta. O să pleci cu El și El va fi cu tine și aici și în veșnicii. Mărire Domnului! Nimeni n-a venit aici, la întâmplare nu-i născut pe acest pământ străin. Dumnezeu de la început, după asemănarea sa, pe om l-a făcut. Locul i l-a pregătit în Edenul fericit, raiul i l-a dat. Dar Satana cel știret l-a făcut pentru Adam să ajungă în păcat. Dumnezeu, Domnul meu, mi-a iertat păcatul greu. Iartă-mi, Doamne, ce-am greșit, vreau să fiu eu mântuit. Dumnezeu, Domnul meu, mi-a iertat păcatul greu. Iartă-mi, Doamne, ce-am greșit, vreau să fiu eu mântuit. Nici-un pic de păr din cap, nici o lacrimă din ochi nu-ți cade doar așa. Ori și ce păcat ascuns, cât ar fi fost el de mic, Domnul știe viața ta. Ori și ce-ai făcut pe ascuns, fie bine, fie rău, în curând totul va fi la lumină scos de Iisus Hristos. Și atunci ce va fi? Dumnezeu, Domnul meu, mi-a iertat păcatul greu. Iartă-mi, Doamne, ce-am greșit, vreau să fiu eu mântuit. Dumnezeu, Domnul meu, mi-a iertat păcatul greu. Iartă-mi, Doamne, ce-am greșit, vreau să fiu eu mântuit. Dacă o lacrimă din ochi pe obraz ți-a curs cumva pentru Domnul tău Iisus, te-ai gândit la jertfa sa, căci murind la Golgota pentru tine a fost răpus. Astăzi el, păcatul tău, cât ar fi fost el de greu, numai el poate ierta. Dar spune-o, Domnul meu, vreau să fiu copilul tău, tu ești viața mea. Dumnezeu, Domnul meu, mi-a iertat păcatul greu. Iartă-mi, Doamne, ce-am greșit, vreau să fiu eu mântuit. Dumnezeu, Domnul meu, mi-a iertat păcatul greu. Iartă-mi, Doamne, ce-am greșit,
timpul lui Noe, oamenii au păcătuit așa de tare împotriva lui Dumnezeu, încât Dumnezeu s-a supărat și a condamnat la moarte. După ce a spus lui Noe să-și construiască o corabie, a lăsat poarta corabiei deschisă și Noe 7 zile a strigat să intre în ea. Oamenii au râs, l-au batjocorit și n-au intrat. Dar la urmă au văzut ce s-a întâmplat. Ei, de 2000 de ani, Duhul Sfânt intrați în corabie. Corabia Iisus. Corabia aici. Domnul Iisus e prezent aici. Cine vrea să intre, el cu brațele deschise. Doresc ca în seara asta nimeni să nu plece cu cineva de aici, cu vreo persoană, ci să plece cu Iisus. Să nu ne mulțumească nouă, ci să-i mulțumească Lui și El ne va răsplăti pe toți. Omule, trecut de atunci milenii. Trecutau de atunci milenii, pe aripa vremii, de când într-o grădină Eden ea se numea. Ți-am semănat sămânță, te-am binecuvântat, făptură mâinii mele cu un chip minunat. Ți-am semănat sămânță, te-am binecuvântat, făptură mâinii mele cu un chip minunat. Omule, ce-ai făcut, omule? Mi-ai luat în deșert numele. Dar, omule, ce-ai făcut, omule? Mi-ai luat în deșert numele. Omule, iubirea mea cea mare mi-ai răsplătit cu ură, iar suferința-mi grea tu ai nesocotit. N-am să mai vin nici când să bat la ușa ta, dar va veni și ziua când te voi întreba. N-am să mai vin nici când să bat la ușa ta, dar va veni și ziua când te voi întreba. Omule, ce-ai făcut, omule? Mi-ai luat în deșert numele. Dar, omule, ce-ai făcut, omule? Mi-ai luat în deșert numele. Omule, cânta și tu vei trece și în pământul rece din nou te vei întoarce. Nimic nu mai poți face, de acolo te-am luat, când viață eu ți-am dat,
dar nu m-ai ascultat și atunci te-am alungat, de acolo te-am luat.